suntem din nou în emisie, este 447 pe 21 a noua 2015. Ce lucruri grețoase se mai întâmplă pe aici? La un moment dat, într-adevăr, în casă, s-a prind cumva becuri așa puse, să spunem, pe masă, fără nicio conexiune cu electricitatea. Ceva extraordinar ne-a speriat toți foarte tare. Taică mi-a zis, băi, stai calm, măi. Că nu-i nimic, dar eu m-am speriat foarte tare, deci energie de asta, cumva fusese băgat în pământ, dar cu o tensiune probabil de peste un miliard de volt sau cu intensitate peste un miliard de amperi. Extraordinar de mare, ei ziceau că este invazie rusească, au băgat practic curent în pământ, ați spuneau că a fost o superarmă românească. Dar în orice caz s-a întâmplat situația asta, altul a spus că erau prea multe cabluri în casă, că aveam și cu calculatorul ăsta, dar în mare asta a fost. Alții spuneau că a fost ciubotarul care a băgat curent în pereți, aici, deci care era electrician, dar eu vă spun asta că totuși a fost o superarmă din asta, deci un curent electric extrem de intens, o tensiune extrem de mare. Pentru am ieșit cu becul, să spunem, tai cum ieșit cu becul în mână și era pe scări de acum. Lumină, el era și mai speriat ca mine. El nu se descurca, nu mi-a plăcut deloc de omul ăsta, îmi pare foarte rău că numai necazuri au făcut aici în casă și la fel și vărul ăsta meu, care acolo cumva aștepta asasinarea întregii familii și să mai șterpelească pământ. Alții spuneau că chiar el a fost cu profesoara asta, Dana Constantinescu, și cu soțul ei din prima la condamnarea asta la moarte. Atunci, în 66. Lucru care se cam adeverește. Ce de fapt vrea să v-am spus fâi pământul, deci care ar fi revenit la refacerea asta a tratatului de la Paris, din 1945-46, și diferite haine, diferite timbri. Deci o situație extraordinar de negativă a fost la început.